sunt cu toții tezaurul cel mai de preț al țării. Al unei țări pornite de 21 de ani pe traseul independenței. Omul la naștere are o singură patrie și nici de cum mai multe. Noi, cetățenii acestei țări, suntem forma, iar conținutul este țara. Iertați-mă, dați voi să mă pună chiroastrei jos aici. La chiroastrei mă dau jos. Mersi mult. Țara mea, cu chip de doi și cu sufletul de vatră, ți-ai croit prin lupte veacul și istoria în piatră. Din izvoare ancestrale, mulți-mi sfiu pe catedrale, prin credință și iubire, ca templea de mărire. Acestui pământ și cântecul de dăinuire a neamului nostru. Doamnelor și domnilor, să onorăm drapelul de stat al Republicii Moldova. Stat al Republicii Moldova. Yeah.
onorată asistență, doamnelor și domnilor, stimați spectatori și telespectatori, 21 de ani de independență înseamnă în limbaj matematic 7.665 de zile, 183.960 de ore, 11.037.600 de minute, 662.256.000 de secunde și toate împreună formează miliarde de clipe. Oprește-te, clipă! Festivitatea de inaugurare a sărbătorii Zilei Independenței Republicii Moldova este deschisă de domnul Nicolae Timofti, președintele Republicii Moldova. Stimați cetățeni, stimați oaspeți, poporul nostru astăzi sărbătorește o zi foarte însemnată în viața noastră. 21 de ani de la independență. Ne-am adunat lângă Ștefan cel Mare, unde înaintașii noștri se adunau pentru a pătre soarta din mai departe a țării noastre. Noi, cu 21 de ani în urmă, ne-am rupt de la Imperiu. Asta a fost îndemnul care a pornit de la sfaturile lui Ștefan cel Mare. Să trăim, să păzim acest pământ. Eu vreau ca din tot sufletul să vă urez sănătate, succese, realizări și să sărbătorim mulți, mulți ani înainte la spune veșnic această sărbătoare. Încă o dată vă doresc multă sănătate și vreau să vă accentuez un moment. Am rămas mișcat de copilașii noștri care sunt educați în duhul dragostei față de patrie. Și doresc ca toți copiii, toți cei care locuiesc în țara asta, care formează poporul nostru, să aibă aceeași dragoste cu care ne-au transmis sau ne-au demonstrat copiii că trebuie să o posedeze. La mulți ani și vă doresc încă o dată sănătate și realizare. Mulțumesc! Mulțumesc!
Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Am depus flori. Cum vă simțiți astăzi, peste 20 de ani, 21 de ani după declarările? Știți, parcă ieri a fost. Nu vine să cred că am semnat independența. 21 de ani am trecut. Aproape jumătate de viață. Dar sunt tot așa de fericită. Sfințită că am pus semnătura. Am ajutat, am sprijinit, am ajutat să creăm această țară, acest stat. Vă este fericire cât e plin? Atunci când încă avem stat armata rusă pe statul moldovenesc? Asta nu e bine și nu e normal. Și cum ne-a spus doamna Merkel și noi toți știm că numai atunci am rezolvat întrebarea poporului, toți împreună, când am rezolvat întrebarea cu Transnistria. Și eu cred că acest lucru trebuie să-l înțeleagă și prietenii noștri din Rusia, să ne ajute. Să ne ajut să fim stat. De urmă o să colaborăm, o să mergem totdeauna toți împreună pe o planetă, nu să trăim pe altă planetă. Care vă este poziția despre reîntregirea statului românesc? Eu cred că o să fie reîntregit de toate statele dacă venim în componența Uniunii Europene. Așa, așa vedeți. Eu așa văd și nu trebuie să creăm probleme, cum a spus acum și domnul Băsescu. Hai să ne rezolvăm probleme și să mergem toți împreună. Suntem aceiași, vorbim aceeași limbă. Limba e română, vrem noi, nu vrem, ne place, nu ne place. Așa cum aș spune că deși se cheamă Ludmila, dar nu Tatiana. Așa mă numit și mama și așa mă numesc. Cât aproape sau departe vedeți reîntregirea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova? Eu tare vreau să o văd mâine, dar avem mult de muncit. Cât mai repede vom rezolva problemele concrete, atât mai repede vom ajunge în Uniunea Europeană. Dar interesul pentru ca să ne sprijine, să ne ajute e mare, deoarece suntem în centrul Balcanilor. Reprezintă diaspora română și basarabeană din Irlanda. Aveți un oarecare mesaj pentru compatriot? Irlanda? Adevărat. Din ce oraș? Dublin. Mai, eu am fost în Irlanda. Irlanda. Așa, aveți un mesaj. Vă sărut pe toți, vă iubim, vă admirăm, eu vă admir, cum reușiți, vă duceți cu o valiză și cu $4 în buzunar și pe urmă faceți lucruri fantastice. Sunteți tari, sunteți puternici, sunteți bravi. Mersi mult de tot. Vă mulțumim cu dumneavoastră. Sunt Ludmila Scalna, deputat din primul parlament, președinta Asociației Femeilor. Transmit salutări bărbaților, femeilor, copiilor. Mersi mult, la revedere! Lei deputate primul parlament. De dor ce coboară, ce crește pe cior și pe cior.
прикладываю ее. Говорит, это вы советские голове. В фуражке прикладываю ее руку, а надо голове прикладывать. Вот ассистенция, дамы и домилор. Продолжение следует...